Bună seara, dragii mei, sunt Arătoarea cu etalare pentru săgetător. Etalare pe care nu știu cum o să o duc până la capăt. Este ploaie, tună și, în general, nu prea îmi place genul ăsta de atmosferă. Dar cărțile au venit și sper să reușesc să termin etalarea. Dacă cumva va trebui lipită, o să apară dunga aceea, să nu vă mai impacetați, să ascultați. Nu este important musai ce vedeți, cât ce auziți. Ca și mesaje de la îngeri, cei cu soare, lună, venus, ascendent, nodul nord, în săgetător. Aveți răbdare. 17 se vă spună ceva, 1 cu 7 înseamnă 8. Prin răbdare vă transformați viața. Posibil trebuie să vă transformați o poveste de dragoste, o romanță sau viața printr-o romanță, printr-o poveste de dragoste, dar pentru asta trebuie să aveți răbdare. Să treceți prin mai multe stadii ca să înfloriți împreună, ca să nașteți, să renașteți sau să fiți cei doi, să fiți o singură ființă. Pentru asta trebuie să învățați să vă susțineți unul pe celălalt, 45, 5 cu 4, 9, mai ales spiritual. Și în momentul în care reușiți să faceți acest lucru, manifestați miracole și binecuvântări. Dacă aveți senzația că în plan terestru această poveste de dragoste nu se manifestă sau întâmpină provocări, să știți că la nivel înalt, 5D cel puțin, deja este înflorită și posibil că primește resurse de hidratare, resurse de creștere din niveluri și mai înalte, 6-7, da? În fine, leitmotivul acestei etalări este mama. Mama care a apărut și la carieră și sănătate. Posibil pe unii îi influențează, pe unii dintre voi sau dintre ei, dar bănuiesc că totuși pe voi, că etalarea voastră vă influențează mama în viața personală și în carieră. Și o chestiune, o să vedem cum se desfășoară această etalare, dar e o chestiune care nu e prea confortabilă. Că sunt oameni maturi care se lasă în continuare influențați de mamă. Și asta din cauza că mama și-a spus un cuvânt, sau nu a spus nimic, un cuvânt foarte greu de-a lungul copilăriei, într-un fel sau altul, și se manifestă. Relația voastră cu mama, ca și bărbați, se reflectă și în relațiile cu femeile pe care le aveți. Dacă aveți relații de succes, înseamnă că aveți o relație frumoasă cu mama. Dacă aveți relații dezamăgitoare, există o problemuță acolo care trebuie rezolvată. Primiți vești? Primiți vești, da. În continuare, la capătul setului de cărți, și aveți și uniune. Uniune eventual cu flacăra aceasta geamănă. Uniunea în voi. Eventual să vă echilibrați latura feminină și masculină. Am zis, dacă sunteți bărbați și nu aveți o și descoperiți că relațiile cu femeile nu vă sunt satisfăcătoare, înseamnă că e o latura voastră feminină, da? Mama voastră sau femininul din voi trebuie echilibrat. Da? Trebuie să intre în uniune cu masculinul. Și în momentul în care faceți acest lucru, evident că acest lucru se face prin moarte și prin renaștere. Reușiți să nașteți acest copil divin, această nouă ființă a voastră echilibrată. Eventual, e chestiune union. Posibil, unii dintre voi trebuie să aveți răbdare să vă întâlniți cu acest suflet pereche în care unii deja dintre voi sunteți într-o romanță. Da? Și o să simțiți, o să simțiți că această uniune vă transformă pe amândoi, evident, dar în mod special pe voi, că e etalarea voastră. Vă transformă posibil dacă veți avea momente de intimitate sau nu neapărat, anumite momente speciale în care vă treziți la această latură spirituală. Unora dintre voi să vi se trezească acest șarpe Kundalini. Șarpele Kundalini nu se trezește în musai printr-un act sexual, da? Se fac și tehnici speciale de trezire acestui șarpe Kundalini, da? În fine, posibil unii dintre voi sunteți în această poveste romantică, union, da, romance, care trebuie să se transforme. Posibil, da, aveți răbdare. Ceva se rupe, se destramă, se întrerupe, moare, ca să renască o nouă variantă a voastră. Posibil, până acum acționați voi doi independenți încercând să faceți o chestie, o poveste, da? Dar trebuie să învățați să vă susțineți și în momentul în care vă susțineți, renașteți împreună într-o singură ființă. Suflete, perechi, sau
posibil cineva cu aspecte tot în planete de foc. Însă trebuie să luați o decizie. O decizie între niște percepții pe care le aveți voi legate de stabilitate, de relații karmice, de relații de familie, că tot apare mama. Trebuie să luați o decizie, să analizați. De ce percepeți voi familia sau relațiile de lungă durată într-un anume fel? Și trebuie să renașteți această viziune, să o transformați, adică. Apare iar noțiunea de binecuvântare nouă de apă. În momentul în care vă analizați această percepție, posibil greșită despre relații, sau în momentul în care percepeți și înțelegeți, da? Că relațiile de familie karmice, eventual chiar și cu mama, cum am spus, vom vedea cum se leagă totuși chestia asta cu mama, da? În momentul în care le înțelegeți, posibil să vă doriți să vă eliberați, da? Și să manifestați o nouă dragoste, să manifestați adevărul, regele de aer, asul de apă, comunicarea cu cineva care vă va aduce multe binecuvântări și multă bucurie în suflet, care vă face să vă simțiți copii, care are multă intuiție și în preajma lor puteți descoperi sau vă puteți dezvolta intuiția, percepțiile, da? Extra, senzoriale, interesant. Dar până una alta trebuie să luați o decizie între relațiile acestea karmice, despre care am zis mai devreme, și altfel de relații mai emoționale care vă pot aduce niște beneficii de creștere spirituală pe lungă durată. Știu că săgetătorii sunt majoritatea axați pe anumite nevoi, să zic. Pentru că e Jupiter, Jupiter vrea să fie jucăuș, dar Jupiter se manifestă în multe feluri și la un moment dat nu poți să fii chiar toată viața jucăuș, trebuie să-ți asumi responsabilitățile. Vedem în ce context se explică prezența acestei mame. Am zis, vă poate influența mama viața? Am apărut, cred că, la o etalare, la o zodie, dacă nu mă înșel. Poate unele dintre doamne își doresc să fie mame. Este o chestiune de concepere, de gestație a acestei relații, da? Pentru care trebuie să aveți multă răbdare. Cel puțin 7 săptămâni? 7 luni, 7 ani, unii dintre voi. Dar hai să nu ne gândim așa de departe, 7 ani, măcar 7, ceva legat de 7, că tot e... Nu. Greșesc? Nu 7. 9. 9 luni. Dacă e 7, e prea curând. În fine. Haideți să vedem cum se leagă cărțile. Nu, n-a picat decât suportul de la ochelari. A spus că trebuie să tăiați ceva, niște stringuri, să vă separați de cineva ca să puteți manifesta acest foc. Focul din voi, că sunteți semne de foc și apare și roata norocului, da? Jupiter, să zicem. Ca să vă manifestați focul, pasiunea, trebuie să vă separați de o energie. O energie mentală care pe unii s-ar putea să nu inspire chiar așa. O fi aer cu foc. Unii zic că dă bine, dar rămâne de văzut. Depinde și de alte planete. Depinde și ce aveți în harta natală. În fine, variază. Eventual vreți să... Poate un semn de aer își dorește un nou început cu voi. Variază, e posibil și asta. E posibil și asta. Tot încerc să-mi așez căștile și să-mi adun microfonul un pic mai aproape. Să vedem cum reușesc. Dar trebuie să schimbați o energie în care unii dintre voi sunteți supărați. Poate din cauza... Vă doriți întâlnirea cu sufletul pereche, astfel acesta de cupe, Reunion of Hearts. Întâlnirea cu acest suflet va aduce multă bucurie și totuși ori ei vă refuză,
Ori voi i-ați refuzat, unul dintre voi a plecat. Ha, interesant, a plecat, a plecat. A fost o comunicare pasională între voi. Ia uite, o chestiune secretă. Marea preoteasă și regele de bute. Ați putea să fiți voi. În secret v-a adus multe bucurii această persoană. Și echilibru, și pasiune. Pă totuși două regine, trei regine. Și v-a adus totul. A simțit și echilibru, și pasiune, și emoții lângă ei. Asta în cazul în care nu aveți de-a face cu trei femei. Și totuși ceva s-a întâmplat și unii dintre voi sunteți în separare. Poate voi vreți să comunicați cu ei despre această nouă încercare, nou stadiu, să schimbați ceva în relația voastră. O să fie prima variantă, prima persoană, a doua persoană. Vedem? Vedem cum rezonați, găsiți-vă poziția, nu vreau să vă proiectez eu pe o anumită poziție, găsiți-vă poziția cu sinceritate, nu care este mai confortabilă, pentru că nu trebuie să-mi spuneți mie ce și cum. Trebuie să vă spuneți vouă. Săgetător. Da, am zis că e uniunea inimilor. Ia uite, cineva a plecat. S-au spus niște cuvinte. Și să sunt niște situații acasă. Acasă. Aveți niște cuvinte grele. Acasă, conflicte. Și cineva vrea să se depărteze de această situație neplăcută acasă. Energie neplăcută acasă. Sau la locul de muncă, dar eu zic că e acasă. Totuși, posibil, unul să facă un gest de echilibrare, de colaborare. Dar am senzația că totuși semnul de foc, dacă sunteți voi, lasă în spate aceste încercări ale altuia de împăcare. Le lăsați în spate, priviți la conflictele care vă așteaptă, la luptele pe care trebuie să le dați, la victoriile, care să vă aducă lupte, care să vă aducă victorie. Într-o relație pe care în acest moment o vindecați, sau poate vă vindecați pe voi ca să manifestați, ia uite, împăratul, să manifestați echilibru, să deveniți perechea voastră divină. Dacă voi sunteți împăratul, aici este împărăteasa, perechea voastră divină. Dacă voi sunteți aici împărătese, să manifestați împăratul, perechea voastră divină. Dacă e o chestiune acasă care nu mai merge, posibil cineva vrea împăcare, dar s-ar putea voi să nu mai vreți. Un semn de apă este mai defensiv în relație cu voi. Hai să vedem prima persoană ce simte. Prima persoană ce simte. Ia uite, a vrut să se arate cavalerul de cupe. În suflet, multe emoții. Că sunteți voi, că sunt ei, găsiți-vă poziția. Multe emoții și totuși, sunt și multe griji, sunt și multe blocaje. Cineva a fost foarte rece în această relație. A blocat. A blocat manifestarea. A încercat să aibă controlul asupra situației. Dar ce încăpățâna. Dar oare de ce? În relație cu acest suflet pereche, v-a adus și atâta bucurie încât v-a creat confuzie. Este persoana care... Soare după 10 de spade. Persoana care vă poate vindeca, vă poate echilibra, dar într-un fel sau altul am senzația că ați refuzat-o. Rămâne de văzut de ce. Dacă voi sunteți aici. Cavalerul de cupe. Pe de-o parte, cavalerul de cupe vrea să-și vindece sufletul. Da? Cavalerul de cupe vrea să-și vindece sufletul. Ceea ce simte. Simte multă dragoste. Multă sensibilitate. Senzualitate. Pentru persoana, pentru cineva. O să vedem. Asta simte. În suflet asta e. Un sentimental. Un visător. În suflet. Ce gândește? Gândește la pasiune. Gândește la... Înțelegeți voi la ce? Dacă e simbol falic. Se gândește cum să-și
exprime sentimentele prin fizic, prin pasiune, prin sex. Așa, se gândește la o nouă relație, la o nouă pasiune, la un nou proiect, la locul de muncă, cineva a plecat, da? Da. Dacă e un semn de apă, a plecat ca să se vindece. Posibil relația să fie la distanță, peste mai multe ape, a plecat să se vindece. Își dorește echilibrare. Vrea să muncească. Ce vă doriți? Un al doilea as, interesant. Asul de spade. Vă doriți să comunicați eventual, vă doriți să aveți victorie în acest nou început. Dar doi de as. Ce gândiți? Nu, și ce, cum acționați? Acționați hotărât. Eventual, poate mai mental, dar nu contează. Vreți să aveți victorie. O să clarific. Vreți să aveți și pasiune și foc și un mental clar și mintea clară. Mai ales că ați avut confuzii la sănătate. Vreți să fiți un pic mai defensivi, să renașteți, să creșteți spiritual după o perioadă de stagnare, după tăcere, după experiențe neplăcute, să vă vindecați. Asul de cupe sau să aveți, eu știu, poate vreți și o nouă dragoste, da? Eventual vreți să luptați pentru echilibrarea unei situații între voi și un suflet, un suflet foarte drag. Îndrăgostiți, șapte de cupe, soarele, da? Unul dintre voi se simte rănit, trădat, mințit, da? Și vrea justiție divină, așteaptă, ar vrea și asul de monede. Depinde de voi dacă vreți voi să-l dați. Dacă sunteți voi la numărul 1. Cum acționați? Vreți să spargeți orice blocaje, vă stau în calea acestui nou început. Cu răbdare, știți că trebuie să manifestați răbdare pentru această victorie. Dacă există un munte de blocaje, v-ați propus în poziția acțiunilor. V-ați propus să le tăiați în două. Blocajele, muntele, vă faceți cărare prin munți, da? Să aduceți lumina în viața voastră, publică și nu doar publică, și sentimentală că vreți vindecare, și pasională că vreți o nouă pasiune, dacă cineva nu v-a satisfăcut, vreți pe, da? Ia uite, îndrăgostiți soarele, da? Și repet, cineva se simte, unul dintre voi, cel puțin, se simte rănit, are impresia că posibil voi semnul de foc ați fost mai egoiști, posibil că i-ați mințit. Vrea justiție divină, persoana care a plecat. Posibil cu marcaj în pești. Posibil marcaj, am zis, nu neapărat semnul peștilor. De ce vă este blocaje? Vedeți, 9 de monede, pardon, de bâte. De ce vă este teamă? Uite, de aceste confuzii care au apărut. Confuziile au apărut și la sănătate, șapte de cupe, dar la teamă au apărut invers. Vindecare. Vă este teamă. De ce vă este teamă? De confuzii, da. Vreți să faceți lumină într-o situație care v-a creat confuzii. Posibil ați avut multe opțiuni, unii dintre voi, și vreți să alegeți. Să alegeți acea cupă care vă ajută să vă manifestați destinul. Însă, deocamdată, vă este teamă că o anumită persoană nu știți dacă este doar un vis sau e adevărat. Aha. Pentru că stea înseamnă să-ți proiectezi pe o stea la un moment special, cum e și cum cu luna plină, cu eclipsa, să-ți proiectezi niște dorințe ascunse.
Posibilă o relație la distanță, unii dintre voi. Repet, care va aduce și bucurie și tristețe în același timp. Poate și din cauza că sunteți la distanță unul de celălalt. Dar posibil că nu vă înțelegeți. Nu știu, așa simt că nu vă înțelegeți emoțiile. E în poziția fricilor, semn de apă. Sau cineva cu marcaj pe apă. Nu le înțelegeți emoțiile sau nu vă înțelegeți voi emoțiile. Ce vă doriți? Ce vă doriți, săgetători? Ce vă doriți? Ok. Asta. Oho. Pentru unii poate vă doriți să zicem pe cineva care are marcaj în taur. Pentru alții vă doriți să aveți afacerea voastră, banii voștri, să fiți un partener. Dacă aici este mama sau soția sau mama copiilor voștri, să fiți un partener echilibrat, darnic, stabil financiar și emoțional pentru ei. Cum am spus mai devreme și la carieră, poate vreți să vă ridicați social, să studiați, că regele de monede studiază, ori are afacerea lui, ori e într-o postură de profesor, de, eu știu, coordonator. Vreți să comunicați, aici sunteți voi săgetătorii, unii dintre ei, nu toată lumea, nu toți săgetătorii sunt temperanță, da? Unii sunt foarte impulsivi, să fiți serioși. Vreți să comunicați despre vindecare, despre un proiect pe care vreți să-l luați pas cu pas, să-l duceți către succes, eventual să vreți să ajungeți la acest rege de monede, da, la acest statut pas cu pas. Și pentru asta trebuie să vă vindecați și să studiați, ca să vă schimbați destinul. Destinul, ca să schimbați energia. Vreți pasiune, vreți să investiți corect, să nu mai riscați. Poate unii ați avut o pasiune sau o aventură în secret cu cineva, cu planete în pești. A fost o nebunie care a născut conflicte și care trebuie să se vindece. Chestiune la distanță pentru unii dintre voi. Trebuie să se vindece această nebunie într-un fel sau altul. Nu neapărat în semnul peștilor, o chestiune secretă, o nebunie, o aventură secretă cu cineva. Nu pentru toată lumea, pentru unii. Tot zic, pentru unii că e etalare colectivă. Vedem. Ce manifestați, ce reușiți să finalizați? Numărul 1. Ce e impostura numărul 1? Mai dau o dată. Ok. Cred că e invers. Oho. 6 de băte. Invers a venit. Deocamdată trebuie să vă faceți planuri. Deocamdată nu aveți victorie într-o situație. De-aia zice, aveți răbdare. O să și clarificăm. Luna aceasta sau în următoarea perioadă, deocamdată nu aveți victorie. Vă doriți stabilitate, posibil din cauza că nu aveți banii pe care vi doriți. Aveți de făcut planuri. Aici este iar semn de foc, cavalerul de pâte, regina de pâte. Vreți să vă faceți planuri cum să călătoriți către o persoană care vă pune pe foc, eventual pe jar, dar care, într-un fel sau altul, vă și refuză. Posibil cu planete în zodia leului. E regina de bâte, patru de cupe și puterea. Vă refuză, se temperează persoana. Unul vrea control, celălalt îl refuză. Și totuși, regele de acest, nu regele, vreau să zic. Da. Dacă voi sunteți. Deci, persoana cu semn de foc, cu planete în semnul leului sau în semnul berbecului.
Sunt două variante. Ori vreți să lăsați pe cineva față de care ați avut o aventură, o pasiune, să-i lăsați și să vă concentrați pe echilibrul vostru, pe o relație stabilă care e făcută cu o persoană valoroasă care vă vindecă. Dar e interesant. Vă vindecă de toxicități, de adicții, interesant. Dar aveți ceva de rezolvat acasă, unii dintre voi. Într-o relație de lungă durată sau acasă sunt lacrimi. Probabil în cuplu în care sunteți trebuie să vă separați de cuplu. Da, doi de debute, să vă separați de un cuplu, de o persoană cu care sunteți, ca să manifestați. Ca să manifestați acest împărat. Și aveți putere. Aveți putere să vă abțineți, să lucrați cu voi. Măi, sper că sunt înțeleasă, da? Numărul 2. Ce simte numărul 2? E și Mercur retrograd, poate nu-i fi nicio clară tot timpul. În suflet se simte izolat, se simte în frig, se simte părăsit persoana de la numărul 2. Dar, dragii mei, se întâmplă lucrurile cu un scop, aveți răbdare. Pentru că scopul este să vă găsiți lumina din voi. Dragii mei, cei care căutați lumina în relații, în afară, trebuie să vă găsiți lumina din voi. Care sunteți? Că poate sunteți tineri și ne trecuți prin viață. Sau poate chiar dacă sunteți mai maturi, încă nu v-ați maturizat. Există și varianta asta. Dacă vă simțiți singuri, trebuie să vă găsiți lumina din suflet. Și asta e călătoria voastră spirituală. Vom vedea cum se leagă, da? Nevoie de comunicare, despre vindecare, iar apare același concept. Punerea unei cărămizi într-o situație care va duce totuși bucurii. Cineva trebuie să învețe să se implice. Care o fi? Rămâne de văzut. La ce se gândește persoana a doua? La ce se gândește persoana a doua? Încă o dată. Ok. Oh, la regele de spade, la adevăr, varianta superioară a regelui de spade este adevărul. Dar nu comunică. Sunt niște argumente. Este un ego. Wow! E o relație la distanță, în primul rând. Sau dacă nu e la distanță, sunteți voi aici, a treia zodie de foc. Voi într-o situație care vă dezechilibrează într-un fel. Ia uite, regina de spade, ia uite, un semn de aer. Nu, sincer, semnul de aer nu vă oferă prea multe bucurii. Nu vă oferă prea mult. Așa simt. Dacă sunteți într-un trio, trebuie să renunțați la o persoană, clar. Ca să vă vindecați, ca să manifestați o dragoste adevărată, dacă sunteți într-un trio. Dar eu cred că sunteți într-un trio, pentru că apare și 3 de bâte și 3 de cupe, unii. Și dacă nu este trio, triunghi amoros, evident, a treia zodie de foc, da, săgetătorul, are de-a face cu niște conflicte, și mentale și de toate soiurile conflicte. 5 de spade, 5 de bâte. Care îl dezechilibrează clar și financiar și emoțional. Și asta e. Deci persoana de la numărul 2 nu comunică. Și poate că nici nu e bine să comunice cât timp nu și-a găsit lumina. Pentru că dacă nu și-a găsit lumina, va comunica doar despre întuneric. Doar chestiuni reci, da? Ce diferență totuși în suflet. Prima persoană este foarte emoțională. În gânduri are multă pasiune, a doua persoană este foarte mentală, foarte rece, foarte autoritară. Aha, încearcă să aibă controlul. Aha, am înțeles. Persoana a doua vrea să aibă control asupra minții sale. Trece prin această călătorie spirituală foarte profundă de transformare, da? În care trebuie să aibă răbdare. Și încearcă să manifeste control, dar e un control care vine din ego, nu e un control căpătat pe cale spirituală. Ia uite cum se manifestă. Comunică destul de dur. Prima persoană vrea adevărul, vrea victorie, vrea claritate, vrea
cuvinte care inspiră. Însă persoana a doua, când comunică, nu gândește. Îmi pare rău, asta e. Cavalerul de spade se grăbește. Când acționează grăbit, nu gândește foarte, foarte mult ceea ce spune și rănește. Și asta din cauza că este într-un moment de transformare, de transformare spirituală și mentală. E într-o răceală și sufletească și mentală. Uf! Cine o fi, rămâne de văzut. Ia uite, 3 de spade. Posibil. Persoana aceasta de la numărul 2 a fost trădat într-o... are o decepție sentimentală și trebuie să se vindece. A fost lăsat în frig, în ceață și trebuie să învețe să-și blocheze, să zic. Da, e foarte defensiv pentru că se simte și foarte rănit. Cam așa fac oamenii răniți, rănesc. Asta e adevărul. Și dacă totuși a fost cineva care le-a adus fericire, cred că n-au putut manifesta această fericire și vindecare și dragoste. Da. Wow, împăratul și împărăteasa și 6 de monede. Da. Și-a găsit împărăteasa, interesant. Și-a găsit împărăteasa, dar din cauza că este foarte afectat, din cauza unor situații, probleme din trecut, relații din trecut, nu poate să o manifeste. Așa simt. Deci este frică la numărul 2. Persoana de la numărul 2. Care o fi aceea, vedeți voi. Numărul 2. Ia uite. Este teamă că stai lumea. Dacă sunteți la distanță, probabil că vă este teamă că nu puteți călători. Lumea este în încheiere de capitol și început de capitol. Vă este teamă de această încheiere și acest început. Nu e ca moartea așa de intensă. E o chestie în care persoana implicată înțelege experiențele prin care a trecut, blocaje. Și trebuie să iasă victorioasă din ele, da? Vedem și la clarificări. Este Saturn varianta pozitivă în care s-a învățat lecția. Posibil, vă este teamă să oferiți acest mesaj, acest dar unei persoane la fel de pasională ca voi pentru că vă refuză. Pe de o parte, iau deci, totuși apare și moartea și renașterea. Vă este teamă de transformare, e clar. E clar, dar vă place, nu vă place, cine e la numărul 2, trebuie să treceți prin așa ceva. Trebuie să treceți. Ce vă doriți sau ce își dorește numărul 2? Asta e. Cine e? Voi știți. Că sunteți voi, că sunt ei. Ce frumos! Vă doriți emoții! Vă doriți să fiți fericiți, să vă găsiți acea pereche ideală. Dacă voi vă doriți să aveți 9 cupe, ei în suflet, persoana de la numărul 1 are acea cupă, au acea cupă care vă aduc către 10. Vă aduc către 10, către fericire maximă în suflet. Aici găsiți. Dar, până una alta, persoana de la numărul 2 trebuie să învețe să se bucure, să-și găsească, am zis mai devreme, lumina în suflet. Persoana asta știe care lumină, care cupă în suflet. Persoana de aici, de la numărul 2, nu știe. Acționează din durere, dintr-un mental care gândește foarte rece. Un mental rece. Și totuși, deși s-a obișnuit așa, își dorește fericire. Își dorește satisfacție, dar să nu uităm că 9 de cupe poate să fie și o figură egoistă. De ce își dorește ar trebui să clarificăm. Dacă e o persoană sau este pur și simplu satisfacțiile sale, reprezintă satisfacțiile sale personale. Eventual, conștientizează persoana de la numărul 2 că trebuie să aibă răbdare
ca să se vindece și să blocheze aceste trădări. Ia uite, 8-9 de spade. Mai apare semnul leului și semnul peștilor și semnul scorpion. Trebuie să vă conectați la o latură spirituală, urgent. Să aveți o trezire spirituală ca să înțelegeți toate necazurile și adicțiile prin care ați trecut. Și să învățați să vă eliberați de acestea. Ce reușește să manifeste persoana numărul 2? Persoana numărul 2. Încă o dată. Ok. Asta. Cu pași mici și singuri, pornește către echilibrarea sa financiară. Cavalerul de monede. Dacă vrea să ofere cuiva ceva de genul ăsta, rămâne de văzut în secret eventual. În secret există o persoană care vă vindecă. Marea preoteasă și steaua, posibil pentru unii să fie o persoană publică care practică astrologie tarot. Asta poate să vă spună orice tarotist, nu că am inventat-o eu și că o zic eu, da? Chiar așa este. Așa. Dacă ei sunt aici, își plănuiesc viitorul după alte principii. Eventual vor să aleagă, să-și aleagă pașii aceștia care le vor construi o nouă lume, să aleagă între vindecare prin chestii spirituale, amândouă vindecă și amândouă sunt spirituale și amândouă vorbesc de astrologie toată ziua, puteți să mă verificați dacă nu mă credeți, trebuie să aleagă între acest tip de exprimare sau vindecare și niște minciuni eventual pe care le-au primit din partea unei balanțe, sau din partea unui semn de foc, care într-un fel sau altul a avut o strategie destul de ciudată. Dar eu zic că mai degrabă trebuie să aleagă între această vindecare spirituală și eliberarea de niște minciuni pe care un semn de foc sau balanță sau semn de aer le-a spus. Probabil un ex, o ex, da, i-a consumat foarte mult aceste lucruri. Foarte mult. Foarte mult, le-a adus multe lacrimi, dezechilibre, un aventurier. Cineva da, și apare și împărăteasa și regele de foc și turnul. Balanță pentru unii, pentru alții taur, dar eu zic că e mai degrabă balanță, că am văzut și justiția, vor să schimbe. Da. Și pentru chestia asta trebuie să decidă. Poate vor să decidă între voi, da, semn de foc și acel semn de aer și în acest caz să-și vindece, da, viața și să-și manifeste destinul. Interesant. Probabil că ei văd în stele ceva. Să clarificăm. Văd în stele ceva. Să vedem. Și las aici. Aici s-a oprit. Aici. Hai să și clarificăm. Vor să lase în urmă o soi de trio sau de colaborare cu un acrobat, vale de monede, care le-a dat numai dureri de cap. Cineva le-a promis ceva și n-a făcut nimic. Hai să clarificăm. Ce este cu cavalerul de cupe? În sufletul primei persoane, clarificăm cavalerul de cupe. Încă o dată. Okidoki. Sunt cam multe pe care o să o păstrez. Moartea. Ce frumos. Ce frumos. Superb. Cine o fi la numărul 1? În suflet. Are multe emoții. Deci persoana asta este extrem de sensibilă. Nu mai cupe. Și totuși are în suflet această moarte, această transformare.
Posibil are planete în Scorpion, că e suflet, e lună, da, pentru mine, poate are lună în semn de apă sau în semnul Scorpionului. Nu pot să zic tot ce văd, dar e clar că își dorește să manifeste această dragoste adevărată, imposibilă. Poate cu un alt personaj care îi înțelege. Dacă ei sunt aici, cavaleri de cupe, își doresc o nouă dragoste cu un rege de cupe, da? Posibil Scorpion. Da. Uitați-vă eventual în sinastria voastră să vedeți pe unde aveți voi luna, pe unde au ei luna, ca să vedeți dacă vă potriviți. Poate e o altă persoană. Poate nu-i persoana de la numărul 2, iar variază, e totuși etalare colectivă. Dar cavalerul de cupe, da, mesagerul, da, emoțional despre această dragoste care oglindește tot ce are persoana respectivă mai frumos în suflet. Da. Prin această oglindă, tot oceanul cavalerului de oglind sau de apă iese în planul terestru, în plan, da, din alte dimensiuni, în dimensiunea aceasta. E o transformare foarte profundă. Persoana asta face cercuri. Nu spun mai mult, este suficient. Pentru cine știe ce înseamnă cerc, da? Sunt atât de multe de spus despre cerc, dar vă las pe voi să vă gândiți, eventual să vă documentați. Persoana aceasta face cercuri, eventual începe să-și protejeze sufletul, tocmai pentru care reușește să manifeste atâtea lucruri. Interesant e că la capătul setului de cărți apare temperanța, care unii spun că duce către săgetător. Repet, varianta bună a săgetătorului. Nu toți săgetătorii reprezintă temperanța. Temperanța urmată de 10 de monede. Unii dintre săgetători ar putea să fie într-o relație de lungă durată și din acest motiv să-și pună, să zic, să-și blocheze intrarea la suflet, către sufletul său, da? Și din acest motiv, acest personaj trebuie să se transforme emoțional. A oferit, a încercat să vă ofere din suflet cât a putut și a pus capăt acestei oferte. Da, moartea înseamnă gata, punct. Acum face cercuri, pe scurt, așa, în modul cel mai simplu este evident, să se protejeze. Asta pentru că lucrurile au stagnat. În privința voastră, dacă voi sunteți aici temperanța, ei consideră ori că sunteți într-o căsătorie, ori că sunteți în ceva, dar vă blocați sufletul. Poate sunteți concentrați pe latura practică a acestei vieți. Și această stagnare a dus la niște energii negative, apare diavolul, a intoxicat un vis, un vis frumos, da? Posibil relația a fost la distanță, trei de spirale, posibil, persoana a visat, dreamer, da? Tot semn de apă, a visat că o să fie frumos, dar a avut parte de dezamăgiri, da? 10, deci a visat la 10 de cupe și a avut parte de 3 de spade, da? Știți ce înseamnă? Se simte păcălit, dezamăgit, manipulat, intoxicat de aceste energii și consideră că dacă temperanța reprezintă semnul săgetătorului, semnul săgetătorului s-a axat prea mult pe manifestarea pământeană. Însă, persoana aceasta care a oferit ce oferă din suflet, că mesagerul oferă, da? Regele de cupe oferă și el. Asul de cupe vine în afară, da? Dintr-o dimensiune într-o altă dimensiune, cu o ofertă emoțională. A oferit, da? Sunt trei cărți, ba chiar patru, care exprimă o ofertă, super ofertă emoțională, dar la care îi se pune capăt. Des, moarte, da? Trebuie vindecare. Explică-mi Asul de bâte. Steaua, vindecare și regele de spirale. Regele de, nu, de manuscrise. Este un set mai ciudat.
regele de manuscrise, apare și iar o situație în care unul este încarcerat în gânduri, în manuscrise, într-un fel de a gândi, sau este influențat mental de cineva și trebuie să renască. 10 de spirale. În fine, trebuie să renască. Persoana asta chiar își dorește, interesant cum apare la gând, da? Astfel de bâte vrea să renască și apare și Phoenix, dragii mei, da? Într-o relație cu, după împăratul, cineva, unul dintre voi, eventual, a încercat să controleze situația, a fost mai rece, mai distant. Și, din acest motiv, probabil, cel care a fost rece și distant și a primit oferta aceasta emoțională, va fi de domeniul trecutului. Va fi subiect de vindecare. Că apare și regele de manuscrise. Iar apare regele de manuscrise. Dar, pentru că e în poziția gândurilor și avem și Phoenix, clar că este vorba de renaștere, de control mental, de eliberare, 6 de spade, eliberare mentală de ce nu priește, ca să se vindece persoana, ca să manifeste adevăr, varianta frumoasă, ca să manifeste într-un mod creativ, aha, creativitate în gând. Și apare și poetul în aceste de cărți, regele de spade. Varianta frumoasă a regelui de spade este că poate să facă poezie, povești, să vorbească frumos și adevărat despre lucruri. Da? Poate să fie se inspire. Și apare și steaua. Steaua inspiră. Asta își dorește, inspirație. Interesant. Evident, după această transformare, inspirație își dorește. Și încearcă, nu doar că și-o dorește mental, dar o și manifestă, practic, într-un fel, că apare asul de spade. Hai să vedem. Clarificăm asul de spade. Numărul 1. Poate se gândește la o persoană publică. Se gândește la o persoană publică care îi aprinde, nu știu, un foc interior. Persoana care vorbește în public, regele de spade. Regele de spade vorbește în public. Nu musa e același rege, nu care apare la numărul 2. Poate să fie altă persoană. Este energie, dragii mei. Și încerc să vă descriu un pic mai altfel energiile, da? Asul de spade. Clarificăm asul de spade. Clar că vrea inspirație persoana respectivă. Și să o manifeste și la nivel public. Spânzurată? Dar spânzurată în acest context apare ca o bufniță. Iar înțelepciune, da? Dacă probabil că a primit deja sau e pe care să primească această inspirație într-un moment de transformare profundă, da? Moartea. Eventual învață să nu mai ofere atâta celor din jur, da? Poate că va oferi în continuare altfel, mental, dar nu emoțional. Însă, capătă înțelepciune, se manifestă înțelept, măi, deci... Și dacă au fost amânări, le taie. Dacă sunt niște noduri ciudate, da, niște blocaje, le taie. Că spânzuratul, da? Dezamăgiri într-o relație. Manifestă bucurie ca să-și vindece sufletul. Pare și asul de monede. De monede. Și regele de monede. Regele și regina de monede. Posibil. Și împăratul. Poate să fie o relație de cuplu care i-a dezamăgit și de care vor să se separă. O variantă pentru unii, dar vreau să mai clarific spânzuratul. Clarificăm spânzuratul. Ok. Iar sunt două. Îndrăgostiții și luna. Da, niște chestii secrete. Îndrăgostiții și luna.
Oho, e eclipsă de lună astăzi? Posibil vor să-și manifeste pentru că asul pentru mine, asul de spade, reprezintă manifestare înscris prin vorbă și prin acțiuni a unor dezlegări. Dezlegări, da, e lună, e eclipsa de lună, vor să folosească această eclipsă de lună ca să se deslege, să taie toate legăturile secrete sau care nu s-au manifestat conform sufletului, dorințelor sufletului său. Dorește să manifeste acești îndrăgostiți. Da, ce frumos. Ia uite, copilul divin, copilul de sufletele pereche, de uite, judecata, Fenixul. Vrea să renească. Vrea să renească din minciunile celor care, eu știu, cineva a fost mințit. Persoana aceasta a fost mințită și vrea să renească. Către doi de cupe, către suflete perechi, către suflete care au legături spirituale. Șapte de cupe invers. Of, șapte de cupe invers. Ia uite, opt de spirale. Opt de spirale reprezintă în tarotul clasic semnul săgetătorului, pentru că sunt săgeți. Sunt săgeți și săgetătorul e un cupidon. Un veșnic, eternal cupidon, da? Cupid. Eventual, este teamă de aceste confuzii în legătură cu voi sau cu alt semn de foc sau cu o relație la distanță, comunicare la distanță, pasională, da, dar care creează confuzii. Ia uite, și dureri de cap. Posibil, așteptări. Ia uite, iar șapte de cupe, iar apare șapte de cupe de două ori. Așteptări, posibil, simte că ar mai fi o altă persoană în joc, în fine. Ce își dorește regele de monede? Clarificăm regele de monede. Ok. Oh, își dorește împăratul. Ce fain. Și leitmotivul e împărăteasa. Dacă sunteți doamne, posibil doamnele își doresc un bărbat pe măsură, un bărbat adevărat, care să le echilibreze, cu care să înflorească, da, să facă o casă, să facă o casă, să aibă proiecte fructuoase împreună. Acest suflet pereche, da, suflet pereche, e interesant, da? Împăratul, regele de monede, suflet pereche, îl manifestă într-un fel sau altul. Cel puțin în noaptea asta începe să manifeste, dacă nu chiar mai devreme. Da, împărăteasa sau mama. Cine știe să facă manifestări, evident. Șase de băte. Ce ar putea să fie șase de băte? Da, și se eliberează amintirile negative. Dacă a fost un semn de foc și un semn de apă, au fost lacrimi. Au fost lacrimi, dar care vor fi șterse de soare. Va veni soarele. Va veni soarele în viața acestei persoane. Va avea creativitate și puterea și inspirația să manifeste acest nou început. După, evident, după niște dezamăgiri, într-un vis frumos, într-un vis frumos. Își dorește, repet, o persoană care e puternică, ca și ea, și care le dă stabilitate. Ce e șase de bâte? Ce e șase de bâte invers? De ce e șase de bâte invers? În primul rând, de ce e șase de bâte? Poziția manifestărilor. Posibil că nu vor atenție, posibil și asta. Dacă sunt un moment de transformare sufletească, posibil nu vor atenție. Sau poate nu vor să mai ofere atenție persoanei numărul 2, care în suflet se simte singură. Da? Posibil. Posibil. Pentru că șase de băte uneori poate să vorbească despre un egoist. Invers, e clar că numai persoana nu e egoistă. Da? Nu-și dorește atenția, nu-și dorește să iasă în evidență, nu-și dorește victoria cu orice chip. Își dorește altfel de victorie. Victorie prin adevăr, din niște situații emoționale. Altfel de victorie. Victoria se obține pe multe căi. Asta trebuia să fie, oho, da? Dacă șasele de băte reprezintă semn de foc, posibil ar putea să reprezinte săgetătorul, consideră că
E o separare între voi. Turnul, din cauza unor discuții valetul de manuscrise, regele de manuscrise, din cauza unor discuții, o separare și accentuată și de 8 de cupe, eliberare emoțională. Posibil, consideră că a fost un trio, a mai fost o persoană în joc. Eventual, că sunt multe, dar o să mai clarific, eventual va pune bazele într-o nouă direcție, dar nu în cea pe care o anticipați voi. Clarifică în 6 de bute. Mai dăm o carte. 6 de bute. De ce e 6? Uf. A fost dezamăgire. Ia uite-le. O, chestii toxice. Codependențe. Clarifică în 6. Asta? 9 de spirale. Vrea să blocheze pe cei care vin cu oferte mici. Vrea să blocheze 9 de spirale. Iar o chestie de manifestare. Regele și regina. Vrea să manifeste inspirație, vrea să manifeste în 3D ceea ce vede și ce simte. Eventual vrea să iasă dintr-o cușcă mentală de niște dezamăgiri. Și dacă este nevoie să facă să o acrobație, vorba vine, adică să investească, să manifeste într-un gest mic această protecție, probabil că o va face. Repet, dacă voi sunteți aici semn de foc, care i-ați blocat, posibil nu vă mai dau atenție. Dacă voi ați avut blocaje, dacă voi sunteți la numărul 2 și ați avut blocaje emoționale, n-ați avut sufletul deschis, pentru că se vede că persoana de la numărul 2 e rece. Da? Dacă așa a fost, sau cel puțin așa s-a manifestat, nu mai vor așa ceva. Eventual vor să studieze, că valetul de monede înseamnă studiu. Ce să studieze? Ce înseamnă valetul de monede? Poziția reușitelor. Valetul de monede. Ok, ok. Moment de decizii. Să blocheze pe cineva. Da, vor să se concentreze pe suflet, pe gând, pe manifestările sufletului pereche, e clar. Și știu că trebuie să aibă răbdare. Vor să manifeste un nou început și să se elibereze de gânduri. Ok, hai să-l pun pe ăsta. Nu, las așa. Clarificăm eremitul, te rog frumos. Clarificăm eremitul. Ce înseamnă eremitul pentru numărul 2? De ce este eremitul în sufletul numărul 2? Eremitul. Eremitul este și o figură spirituală. O figură spirituală. Dacă nu sunteți voi, eremitul. Și 2 de cupe. Suflet perechi. Eremitul trebuie să-și caute sufletul pereche. Și-l caută. Dar interesant că e încă în întuneric, nu știe unde este. Cred că i-a fost chiar în față cu aceste 3-4 cărți de apă în poziția sufletului la numărul 1. Dar, repet, fără să vă alegeți postura cea mai confortabilă săgetătorilor, găsiți-vă poziția. Nu trebuie să-mi spuneți mie. Numărul 2 pleacă, dacă nu cumva, este de mult timp într-o călătorie spirituală către sufletul său pereche. Dar, repet, ca să-ți întâlnești sufletul pereche, dragii mei, trebuie să-ți găsești lumina din sufletul tău.
Că dacă tu ești întuneric, păi manifesti, m-a întrebat cineva, manifesti numai relații karmice. Numai relații întunecoase, dacă tu nu ți-ai găsit lumina, cum vrei să înțelegi că n-ai cum, e imposibil. Ia uite, 5 de manuscrise. Vrea să se vindece. Da? Valetul. Ia uite. După decepții, după conflicte, după. Teoretic. Regina de spirale. A fost cineva care v-a inspirat sau i-a inspirat, însă toată situația deocamdată este conflictuală, a dus la lacrimi. Explicăm, clarificăm regele de spade. Regele. Asta era? Wow, regele de spade. În gând, un turn, o separare, că regele de spade nu vorbește, bruscă, un turn, o răsturnare de situație. Din cauza, repet, unui mental rece și distant, cineva trebuie să se transforme mental, transforme mental. Marea preoteasă, Da? Vrăjitoarea și vrăjitorul. Ce frumos! Cineva trebuie să se conecteze la spiritualitate, să învețe să manifeste, dragii mei. Să manifeste, nu să stea într-un teren de rațiune logic, da? Mental, rece. Și eventual, după această separare, posibil, persoana aceasta începe să înțeleagă și altfel de lucruri subtile și să apere un suflet pereche. Sau să se ia. Față de care are o. A visat persoana aceasta la acest suflet pereche, dar nu a spus. Nu a spus. A manifestat altceva. A manifestat altceva, apare 7 de spade, da, de spade, trebuie să renască, ia uite, apare și Fenixul și Turnul, trebuie să renască mental, evident, dintr-o situație toxică. Cu acest suflet pereche, posibil, acesta cu planete însemne de apă foarte multe. Trebuie să înțeleagă că lucrurile sunt mult mai subtile. Nu avem doar monede și spade, doar logică și manifestări terestre, pământene, avem emoții, avem spirit. Să înțeleagă noțiunea de spirit. A fost. Și-a blocat sufletul și, într-un fel, și mintea. A stat în niște concepții destul de terestre. Clarificăm turnul, totuși. Ce-i cu turnul ăsta? Ia, uite, 3 de. 3 de monede. Trebuie să. Da, se gândește la reconstrucție. Da? Dacă a fost un trio la locul de muncă pentru unii dintre voi, ori la locul vostru, ori la locul lor, iar trio, adică persoana, unii v-ați întâlnit la locul lor de muncă și poate ei mai aveau pe cineva și voi nici nu știți, sau invers, ceva de genul ăsta. Ceva, ceva. Și a treia persoană poate să fie și mama, poate să fie și familia, poate să fie și jobul în care toată persoana respectivă investește cu totul un job și nu mai are timp, da, eu știu ce. Eu știu de ce. Da, deci vrea să se lupte 5 de spirale pentru o relație stabilă. Pentru 4 de spirale. 4, iar casă. Și aici apare iar casă, da? Casă. Vrea să reconstruiască. Dacă a fost un turn, turnul, știți turnul Babel, povestea turnului Babel, dragii mei, mai ales ăștia care sunt tinerei și nu prea știți povești și nici simbolistică. Dar ascultați tarot. Știți povestea turnului Babel? De ce l-au înălțat? Ca să ajungă la Dumnezeu din ego, evident, din prea mare ego. Și ego este manifestat și de regele de spade. El care le știe pe toate, dar care nu spune nimic. Nici nu arată, da? Nicio emoție. Nu arată nicio emoție. Da, și totuși acest personaj probabil că va găsi lumina. În momentul în care găsește lumina, își înțelege și necesitățile emoționale și eventual va manifesta această reconstrucție. Da? Turnul și 3 de monede.
Eu așa zic. Nu o să mai fie un turn, o să fie o căsuță mai mică, dar va fi stabilă, dragii mei. Și va fi pe placul amândurora. Celor doi care, eu știu, se vor regăsi la un moment dat și apare Union of Hearts, dragii mei, apare Union, apare moarte și renaștere din legături karmice. Trebuie să se decidă, da? Semnul de foc, eventual. Să înțeleagă ce e percepția sau care e diferența între relația karmică și relația binecuvântată a sufletelor gemene, a sufletelor perechi, a sufletelor darmice, da? Ca să intre în uniune, când sufletul își dorește uniune. Dar se pare că a avut o față în față și n-a primit-o. Și totuși acum vrea să lupte. Cinci, ca un dragon. Posibil? Poate unii aveți ca și concurență, de la numărul 2 aveți concurență pe cineva în anul dragonului. Asta în cazul în care nu sunteți voi dragoni, aveți concurență, că înseamnă și concurență 5 de spirală, pe cineva în semnul dragonului. Clarificăm. Clarificăm. Da. Oho. Cum se manifestă? Vrea să călătorească sau să comunice, eventual cu acest personaj care a plecat din viața lor. Bănuiesc că personajul acesta a plecat din viața lor, că da, e moartea, da? E moartea, personajul ăsta vrea îndrăgostit, vrea să se simtă îndrăgostit, îndrăgostită, da? Să simtă că vibrează în preajma celui drag, da? Dacă persoana a doua a fost părăsită, probabil că va merge după doamnă. Să-i spună câteva. Cum ce spune? Riscul său. Riscul său. Rămâne de văzut ce spune. Dacă iau te, iar pleacă. Cineva pleacă din viața lor. Dar vor să schimbe și ei destinul, norocul, să aibă victorie. Eventual vor să lase în urmă persoana aceasta, a lăsa în urmă ceva ce ține de poate mama pentru unii dintre voi sau mama copiilor sau soția, pentru că persoana lasă în urmă 10 de monede, da? 8 de cupe, 10 de monede, lasă în urmă o chestiune. Și apare și 9 de cupe și roata norocului. Vrea să ajungă, iată și 9 de cupe și aici. Vrea să fie fericit. Probabil sau fericită în alt context. Hai să mai clarificăm ce e cu 9 de monede. Cine e 9 de monede? Poate aveți marcaj în fecioară sau dacă e un triunghi amoros, poate mai este o fecioară în joc. Ce e cu 9 de monede? Clarificăm 9 de monede. Iar am vorbit mult, vai. Da, vrea să se detașeze. Cineva a plecat. Cineva a plecat din viața lor și ei vor să călătorească către acest personaj. Au fost decepții, trei de cupe, ia uite, trei de spirale, de manuscrise, pardon. Posibil, semn de pământ. Posibil. Este și un soare acolo, dar cam influențat. Cam influențat. Eventual e trezirea la realitate, că e și turnul și e și soarele. Trezirea la realitate. Ce reprezintă lumea? Ce reprezintă lumea? Ho, lumea. Le este teamă de acest nou început, persoana de aici. Mai ales dacă are planete în fecioară sau un marcaj sau eu știu ce. Le este teamă de un nou început. Asul de spirale și lumea. Da? Le este teamă. Da? Să meargă mai departe, în poziția temelor, să se aici săgetător, da? Eventual să meargă către săgetător, da? Sau să meargă ca să-și echilibreze viața, sau ca să-și tempereze, da? Ia uite. Către împărăteasa sa. 9 de cupe. Nouă de cupe, ha, tot semn de apă. Cavalerul de cupe, ce își dorește? Posibil își dorește acest personaj. Posibil că în suflet și în minte sunt influențați de un semn de pământ pe care trebuie să îl părăsească, semn de pământ, posibil, da? Și își doresc
Persoana aceasta care are în suflet o grămadă de cupe, da? Și aici, în poziția dorinților, apar cupe. Cavalerul de cupe care e aici, da? Poziția sufletului, 9 de cupe, da? Care are alături de asul de cupe, devine 10. Fericire maximă. Asta își dorește. Ia uite și regina de cupe. Își dorește regina de cupe. O manif. Ia uite. Un nou început. Lumea și transformarea minții sale. Eu zic că las în spate lumea un semn de pământ, regele de monede, cu care a avut conflicte, 5 de spirale, acasă. Da, acasă, 4 de spirale, regina, ia uite, au fost discuții, da, și marele preot, regina de spade. Semn de aer sau semn de pământ, au fost discuții acasă și vrea să le lase în spate. Ok, cavalerul de monede. Aha, interesant. Persoana aceasta posibil să vrea să ofere cuiva această monedă, da? Cavalerul de monede și aici apare iar. Că nu poate să apară musai aceeași carte. A apărut valetul de monede, da? Dacă persoana aceasta face ofertă acestei persoane, posibil că nu va primi persoana de la început. Va trebui să-și ia timp de alegeri, pentru că a fost rănită. Posibil. Nu degeaba trece prin transformări. Da? Că apare moartea, să nu uităm, a oferit foarte mult și n-a. Are nevoie de vindecare și mentală, da? De inspirație, de logică și vrea să manifeste victorie niște secrete, niște amânări, da? Clarificăm cavalerul de monede. Ăsta? Ia uite, Marea Preoteasă. Marea preoteasă pentru cine. Și a apărut interesant că a apărut și aici. Aici s-a oprit. Foarte frumos. Deci, la numărul 2 s-au oprit cărțile la Marea Preoteasă și Steaua, da? Și 2 de băte. Cineva care trebuie să aleagă. Steagul victorios și victoria, dragii mei, nu e către destinul vostru, către stea, către vindecare. Eventual, o înțelegeți prin astrologie. Studiați-vă harta a voastră, a lor, sinastria, compozitul. Ho-ho, și câte mai sunt, și câte mai sunt. Deci vrea să facă o ofertă eventual în secret sau cuiva care studiază dea bani ca să facă o consultație astrologică sau de tarot. Am priceput. Poate o să mă și căutați unii dintre voi. Glumesc. Glumesc. Da. Persoana aceasta vrea să facă o ofertă în secret. Cui? Da, pentru că acasă sunt niște, ia uite, decepții, supărări, ia uite ce acolo, 7-5 de spirale. Cine este Marea Preoteasă? Că aici s-a oprit. Marea Preoteasă, astrolog, da? Astrolog sau tarotist public toată ziua, da? Acum, dacă face parte din destinul acestei persoane, rămâne de văzut. Posibil, pentru că apare în gând și astrologia apare și aici. Caută inspirație în astre persoana asta, ca să înțeleagă toată povestea, secretele, ca să-și atragă sufletul pereche. Dacă sunteți voi, învățați. Învățați cu răbdare să vă transformați și să vă cu răbdare și să vă transformați. Să vă transformați către această uniune. Și interesant că apare totuși mama. Mama ce este femeia divină. Nu neapărat mama, există multe interpretări. Mama reprezintă împărăteasa sau femeia divină. Ia uite, s-a oprit la psihe, la lună. Lună. Nu, lună. Scuzați-mă, m-am obosit la lume. Vă ridicați deasupra experiențelor anterioare. Vă transformați. Psihicul. Aha, e o transformare psihică, pentru că apare transformare la șocul ăsta mental. E un șoc mental. Un șoc mental care se întâmplă cu un scop, pentru a înțelege de ce vă este teamă, ce trebuie să lăsați în urmă ca să manifestați această fericire, da? 9 și cu 1, 10. Și fericirea, dragii mei, o găsiți la cei care știu să o ofere, nu la cei care nu o oferă. Cine este regina? Cine este Marea Preoteasă? Că a apărut de două ori. Cine este Marea Preoteasă? Marea Preoteasă. Eu știu cine, da? În fine. Ia uite, asul. Ete, asul de spade, dragii mei,
este persoana asta care în public se manifestă în dreptate, face dreptate în lucruri care sunt misterioase. Așa, sau vreți în secret să oferiți persoana de la numărul 2 să ofere un nou început în adevăr. În adevăr, că asta înseamnă asul de spade. Eventual, să manifestați un cuplu, să vă găsiți cheile sufletului și să le puneți pe un cerc. Iar am vorbit de cercuri, vedeți aici, haideți că intuiția mea totuși e bună. Cercuri, cercuri. Vă pup, aveți parte de succes, dragoste, creștere spirituală și numai bine, sănătate. Pa!